Catalogul de filme disponibile pe Netflix este foarte mare și uneori este destul de greu să decizi ce să vizionezi, așa că în acest videoclip vă prezint 10 dintre cele mai bune filme disponibile pe Netflix. Fără alte introduceri, să începem! Pe locul 10 avem filmul Snowpiercer, care a fost lansat în anul 2013 și este un film de genul acțiune science fiction. Filmul Snowpiercer a fost creat de către regizorul sud-corean Bong Joon-ho, pe care probabil îl cunoașteți de la incredibilul film Parasite, care a câștigat Oscarul pentru cel mai bun film în anul 2020. Se cunoaște faptul că regizorul Bong este interesat de stratificarea socială și asta se poate observa și în filmul Snowpiercer. Povestea filmului are loc într-un viitor apropiat, unde un experiment destinat să micșoreze efectele încălzirii globale aruncă Terra într-o nouă epocă de gheață și ucide aproape toți oamenii. Singurii supraviețuitori umani sunt călătorii din Snowpiercer, un tren gigantic pus în mișcare de un motor revoluționar. Cu toate acestea, problemele încep să apară odată cu separarea socială. Pe locul 9 avem filmul News of the World, care a fost lansat în anul 2020 și este un film de genul acțiune-aventură. O colaborare impresionantă între Netflix și Universal Pictures, care ne aduce o poveste foarte interesantă cu Tom Hanks în rol principal. Scenariul și regia sunt semnate de Paul Greengrass, care a mai colaborat cu Tom Hanks în trecut pentru filmul Captain Phillips. La 5 ani după încheierea războiului civil, capitanul Jefferson Kyle Kidd, interpretat de Tom Hanks, veteran a 3 războaie, călătorește din oraș în oraș ca povestitor de non-ficțiune și împărtășește lumii știri despre președinți și regine, lupte glorioase și aventuri captivante din toate părțile globului. În timpul unei călătorii în Texas, acesta o găsește pe Joanna, o fetiță de 10 ani crescută în tribul Kiowa de la vârsta de 4 ani. Joanna refuză să accepte o lume pe care nu o cunoaște, iar acum aceasta este obligată să se întoarcă la unchiul și mătușa ei, contrar propriilor dorințe. News of the World este un film foarte interesant care, din punctul meu de vedere, merită vizionat. Pe locul 8 avem filmul The Wolf of Wall Street, care a fost lansat în anul 2013 și este un film de genul comedie-dramă. După foarte multe filme de succes realizate împreună, Martin Scorsese și Leonardo DiCaprio au revenit cu un film incredibil. Bazat pe romanul autobiografic al lui Jordan Belfort, filmul ne spune povestea unui broker care a trăit visul american, până când acesta s-a transformat într-un coșmar. A început de jos și a avut o ascensiune fulgerătoare, iar lăcomia corporatistă, succesul în exces și puterea dobândită l-au transformat din broker onest în infractor implicat în scandaluri de corupție, înșelăciune și crimă. The Wolf of Wall Street este un film incredibil, bazat pe fapte reale, cu actori de top și care trece prin toate registrele, de la comedie până la acțiune și dramă. Pe locul 7 avem filmul Captain Phillips, care a fost lansat în anul 2013 și este un film de genul aventură-acțiune. Filmul ne spune povestea reală a capitanului Phillips, care în anul 2009 s-a confruntat cu pirații somalezi, care au capturat nava de marfă Alabama, prima navă de marfă americană deturnată în ultimii 200 de ani. Tom Hanks l-a interpretat pe capitanul Phillips și a jucat atât de bine acest rol încât a fost nominalizat pentru cel mai bun actor. Filmul, regizat de Paul Greengrass, prezintă evenimentele tragice petrecute la bordul navei și încercările disperate ale armatei americane de a salva echipajul condus de capitanul Phillips. La baza filmului se află cartea acestuia, numită Datoria unui capitan. Pe locul 6 avem filmul No Country for Old Men, care a fost lansat în anul 2007 și este un film de genul dramă-thriller. Filmul este un thriller foarte interesant care te va ține în suspans, realizat de Joel și Ethan Coen, după un roman al celebrului scriitor american Cormac McCarthy. Acțiunea se petrece în vremurile noastre, când traficanții de droguri își fac de cap, iar orașele au devenit poligoane de tragere în aer liber. Cu o distribuție extraordinară din care fac parte Tommy Lee Jones, Josh Brolin, Javier Bardem și Woody Harrelson. Moss, interpretat de Josh Brolin, descoperă o camionetă părăsită, înconjurată de câțiva soldați morți și în care se află o cantitate considerabilă de heroină și $2 milioane cash. Moss ia banii și de aici se declanșează o reacție catastrofică în lanț.
Pe locul 5 avem filmul Seven, care a fost lansat în anul 1995 și este un film de genul thriller-dramă. Seven este un thriller psihologic care te va ține în suspans și te va face să îți pui destule întrebări pe parcursul acțiunii. Filmul este regizat de David Fincher, iar în rolurile principale îi avem pe Morgan Freeman și Brad Pitt. Un criminal în serie cu o minte sclipitoare începe un joc periculos și complicat cu doi detectivi criminaliști. Cel mai vârstnic dintre ei urmează să iasă la pensie într-o săptămână, așa că vrea să-l prindă pe criminal cât mai repede cu putință. Celălalt este un tânăr energic care privește cu un ușor dispreț resemnarea și plafonarea partenerului său. Acțiunea se petrece într-un oraș fără nume, înnecat de ploaie și apăsat permanent de un cer cenușiu. Crimele continuă, iar criminalul pare că își alege victimele în funcție de cele 7 păcate capitale. Singurul element luminos care contrastează cu sumbra atmosfera filmului este soția tânărului polițist, interpretată de Gwyneth Paltrow. Ca un mic adaos, în timpul filmărilor între actrița Paltrow și Brad Pitt s-a înfiripat o relație amoroasă, care a durat aproape 2 ani de zile. Pe locul 4 avem filmul 12 Years a Slave, care a fost lansat în anul 2013 și este un film de genul dramă biografică. Filmul este o adaptare a autobiografiei 12 Years a Slave, scrisă de Solomon Northup în anul 1853 și ne spune povestea adevărată a unui bărbat care luptă pentru supraviețuire și libertate, într-o perioadă în care culoarea pielii stabilește valoarea umană. Înainte de izbucnirea războiului civil din Statele Unite, Solomon, un bărbat de culoare care pune preț pe libertate, este răpit și vândut ca sclav, trecând prin momente de o cruzime insuportabilă, dar și prin clipe neașteptate. Cu toate acestea, pentru Solomon, viața și demnitatea sa rămân neprețuite. În cei 12 ani de sclavie, definitorie pentru destinul său va fi întâlnirea cu un aboliționist canadian, interpretat de Brad Pitt, un film incredibil din toate punctele de vedere, care merită vizionat. Pe locul 3 avem filmul Inception, care a fost lansat în anul 2010 și este un film de genul acțiune science fiction. Inception este realizat de Christopher Nolan și ne spune povestea lui Don Cobb, interpretat de Leonardo DiCaprio. Acesta este un host priceput, cel mai bun în domeniul periculoasei arte a extracției, adică al furtului de informații și secrete prețioase din subconștientul oamenilor în timp ce aceștia visează, când mintea lor este cel mai vulnerabilă. Rara abilitate a lui Cobb i-a conferit un statut de profesionist extrem de căutat, de o valoare inestimabilă în complicata lume a spionajului tehnologic, însă l-a făcut în același timp să piardă tot ceea ce era mai important pentru el și l-a transformat într-un fugar internațional. Acum îi se oferă o șansă să recapete tot ceea ce a pierdut. O ultimă misiune i-ar putea reda viața, însă trebuie să reușească un lucru imposibil, opusul extracției de informații, implantarea lor în mintea cuiva. Din punctul meu de vedere, Inception este un film incredibil care merită vizionat. Pe locul 2 avem filmul Saving Private Ryan, care a fost lansat în anul 1998 și este un film de genul acțiune-dramă de război. Acțiunea filmului are loc în timpul și după invazia Normandiei din cel de-al doilea război mondial și se concentrează pe misiunea unui grup de soldați care trec dincolo de liniile inamice pentru a salva un singur soldat. Pot spune că scena care deschide filmul, cea în care are loc debarcarea pe plajă și cucerirea pozițiilor defensive, este una dintre cele mai intense și bine realizate scene din orice film de război făcut vreodată. Saving Private Ryan este o capodoperă cinematografică care a avut un impact profund și de durată în toată lumea. Câștigător a 5 premii Oscar, inclusiv pentru cel mai bun regizor, filmul a luat premii și pentru imagine, montaj, sunet și montaj de sunet. Din punctul meu de vedere, este un film care nu trebuie ratat dacă ești iubitor al acestui gen. Pe locul 1 avem filmul The Dark Knight, care a fost lansat în anul 2008 și este un film de genul acțiune-dramă. The Dark Knight este scris și regizat de Christopher Nolan, bazat pe benzile desenate Batman și The Joker și este un sequel la filmul Batman Begins din 2005. În rolurile principale îi avem pe Christian Bale și Heath Ledger, respectiv Batman și Joker. Cu ajutorul locotenentului Jim Gordon și a hotărâtului procuror districtual Harvey Dent, Batman începe lupta împotriva crimei organizate
organizate din Gotham City pentru a o stârpi definitiv. Inițial, alianța acestora se dovedește a fi eficientă, însă extrem de rapid, cei trei devin ținta unui geniu malefic, cunoscut sub numele de Joker, care aruncă orașul în anarhie, forțându-l pe Cavalerul Negru să încalce fragila graniță dintre erou și răufăcător. The Dark Knight este considerat unul dintre cele mai bune filme din ultimii 20 de ani și în același timp unul dintre cele mai bune filme cu supereroi, și asta s-a văzut în urma premiilor pe care le-a câștigat. Din punctul meu de vedere, este un film extrem de bun care merită vizionat. Înainte de a încheia acest videoclip, v-aș ruga să-mi scrieți în comentarii care este topul vostru personal cu filme bune de pe Netflix. Cam atât pentru videoclipul ăsta, eu vă mulțumesc pentru vizionare și dacă vă place ceea ce fac, vă invit să vă abonați. Pe data viitoare!